Bună ziua tuturor și bun găsit la canalul meu de YouTube, Oracoscop by Mary. Vă mulțumesc încă o dată pentru interes și doresc să urez bun venit noilor abonați. Celor care mă cunoașteți deja, puteți observa pe masa mea de lucru, este ceva diferit de față de ce v-am obișnuit până acum și vă voi explica. Aceste citiri vor fi valabile pentru luna aprilie 2019 și le-am pregătit pentru departamentul finanțe și carieră. Deci sunt valabile pentru luna aprilie, pentru finanțe, carieră și succes. Și cum funcționează aceste citiri? Avem trei coloane. 1, 2, 3. Sunt trei cărți diferite în fiecare coloană și trei pietre diferite pe fiecare coloană, altă pietricică. Alege 1, 2 sau 3 și puneți întrebarea în liniște. Dacă dorești, poți să pui video pe pauză. Concentrează-te la întrebarea pe care o ai despre carieră, despre succes, despre business-ul pe care l-ai început sau îl vei începe, despre orice întrebare ai în legătură cu banii, cariera sau succesul. Reflectează la situația pe care o ai, situația ta actuală, iar apoi alege, după cum spuneam, coloana 1, 2 sau 3. Coloana numărul 1 are pietricica aventurinul verde. Aventurinul verde rezolvă modelele vechi care te țin în urmă, nu te lasă să avansezi și îți ne vor răspunde la întrebarea cum putem scăpa de obiceiurile care te țin în loc atunci când vine vorba despre bani, succes sau carieră. Și haideți să începem cu coloana numărul 1. Avem prima carte. Acest deck, acest set de cărți de oracol este de la despre abundență de la Univers. Autorul acestui set este Mickey Dooley și să vedem ce spune cartea. Astăzi ești un magnet pentru o abundență infinită, o inteligență divină și o iubire nelimitată. De fapt, aceasta ai fost dintotdeauna și acesta a fost adevărul dintotdeauna. De univers, deci universul. Universul îți spune această frază. Haideți să vedem și imaginea. Este o imagine foarte frumoasă, cu un râu care curge în cascade mici și ești ca un maestru. Se semnează universul. Foarte frumos. Cea de-a doua carte. Acest set de cărți de oracol este a autoarei Doreen Virtue și se numește, se intitulează Îngerii Abundenței și vine cu mesajul. Înfruntă-ți, de fapt cartea se numește Înfruntă-ți fricile financiare, care vine cu mesajul. Când ești sincer cu tine despre succes sau eșec, atunci ele, fricile, nu te vor mai stăpâni sau controla. Eliberează-te de temerile ascunse, expunându-le la lumina conștiinței și vei realiza că de fapt nu ai pentru ce să te temi și vei realiza că fiecare persoană de succes sau care are succes au avut și ele frici cândva și dubii, dar care s-au eliberat de cele frici și le-au înfrânt. Acesta este mesajul cărții. Și după cum vedeți, nu sunteți ca doi copii micuți care se țin de mânuță, frică pentru ceea ce va urma, dar nu ai de ce să-ți faci friji pentru că îngerii sunt deasupra ta și te protejează, ca pe acești doi micuți. Foarte frumos mesaj. Este exact ce ne spune și piatra. Care sunt piedicile care te țin în loc? Aceasta este piatra, aventurinul verde. Deci probabil că
ceea ce te ține pe tine în loc este frica și trebuie să-ți confrunți frica. Iar cea de-a treia carte este din un alt set de oracol despre și cu privire la abundență, atitudine. Haideți să vedem ce spune mesajul. Atrag succes și oameni pozitivi în viața mea cu atitudini pozitive. Foarte frumos. Foarte frumoase mesaje. Deci, pentru cei care v-ați ales coloana numărul 1, acestea sunt mesajele. Nu vă fie frică. Ai încredere în intuiția ta. Pentru cei care ați ales coloana numărul 2, avem calcitul verde, care este o piatră care atrage noroc, abundență și prosperitate. Și haideți să vedem cartea cu numărul 1 sau prima carte. Este din setul de oracol al lui Mike Dooley, Mesaje de la Univers. Și spune așa, nu poate să fie mai frumos, cu mai mult magie, mai bogat și mai ușor decât este acum. Bineînțeles, decât dacă aștepți să fie mai frumos, mai cu multă magie, mai bogat și mai ușor. În acest punct, sper că ai un foarte bun agent bancar. Cine te iubește? Universul. Deci acestea sunt mesaje de la Univers. Și Universul îți transmite aceste mesaje. Și la sfârșit se semnează. Cine te iubește? Universul. Cea de-a doua carte, din a doua coloană, este Concentrează-te pe prioritățile tale. Care vine cu mesajul. Unde îți pui concentrarea, de acolo vei primi rezultatele. Prioritățile te cheamă, ceea ce îți va putea crea o stare de anxietate. Dacă, în schimb, le vei da priorităților tale atenția de care au nevoie și, de asemenea, de care merită, acele priorități te vor răsplăti. Chiar și cu un minim timp necesar acordat acestor priorități, te vei putea simți mult mai bine și mult mai încrezător în tine și în capacitățile tale. Foarte frumoase mesaje, iar cea de-a treia carte din a doua coloană este Magnetism. Acest set de cărți este din setul de cărți Legea Atracției, așa se numește setul de cărți și sunt din nou mesaje care ne spune în felul următor, magnetism. Atrag și ca un magnet tot ceea ce am nevoie pentru ca să obțin ceea ce vreau. Deci atrag ca un magnet tot ceea ce am nevoie pentru ca să obțin ceea ce am, ceea ce vreau. Din nou, foarte exact ceea ce ne spune și piatra. Atrage prosperitate și abundență. Atrage, magnetul atrage, magnetism. Se leagă foarte bine. Iar pentru cei care ați ales cea de-a treia coloană, avem așa. Avem piatra de cuarțul de citrin, care aduce bogăție și la fel atrage abundența. Acesta este un cuarț de citrin galben. Atrage abundența. Haideți să vedem și cărțile. Prima carte. Ceva minunat se întâmplă pentru tine, chiar acum. De la mine se semnează Universul. Deci ceva mai minunat nici nu putea să fie.
Ceva minunat se întâmplă pentru tine, chiar acum, de la mine, universul. Este splendid. Ia uitați ce imagine frumoasă. Ca o paranteză, într-un video viitor, de fapt, va trebui să fac trei video diferite, pentru că acestea toate sunt trei seturi de cărți noi, achiziționate curând, și doresc să vi le prezint pe fiecare în parte. Deci, urmăriți-mi canalul și în viitoarele săptămâni vă voi prezenta fiecare set în parte. Foarte frumos! Cea de-a doua carte, acest set este de la Dorin Vârciu, după cum spuneam, și Grant Vârciu. Grant Vârciu este fiul ei. Se numește Îngerii Abundenței. Avem cartea Plătește-ți datoriile. Cam așa se traduce. Plătește-ți datoriile. Avem cartea Compensează-ți sau plătește-ți datoriile. Și vine cu mesajul. Grija personală include și povara grea a datoriilor financiare și emoționale din viața ta. Te putea simți mult mai ușor și mult mai liber confruntându-te și rezolvând acest subiect, făcându-ți un plan de clarificare a obligațiilor actuale și evitarea obligațiilor sau datoriilor pe viitor. Deci această carte te îndrumă să-ți achiziți datoriile financiare. Iar cea de-a treia carte, care, după cum spuneam, este din setul de cărți de oracol Legea Atracției, vine cu cartea Curaj, care are mesajul: teama de respingere nu mă împiedică să înaintez înainte cu curaj. Deci vă trebuie curaj ca să înaintați, dar teama de respingere nu vă împiedică ca să înaintați. Deci curaj, aveți curaj în orice v-ați planificat, în orice v-ați pus, dacă v-ați făcut un business plan sau aveți o nouă idee, un nou proiect. Vă trebuie curaj și nu vă fie frică, ce spune și aici. Frică. Frica de respingere sau de rejecție. Să nu vă oprească. Asta vă spune. Să nu vă oprească. Da? Foarte frumoase mesaje. Deci, acestea sunt citirile noastre pentru luna aprilie în departamentul finanțe și carieră. Aceste citiri sunt valabile, bineînțeles, pentru toate zodiile. Nu are importanță din ce zodie faceți parte. Important este să vă puneți întrebarea, să vă concentrați pe situația pe care o aveți, situația actuală, apoi să vă alegeți o coloană care doriți, 1, 2 sau 3. Și atunci vă veți da seama de situație și de mesaje. Dacă simțiți că nu rezonați cu aceste mesaje, citirea nu este pentru voi. Trebuie totdeauna să aveți încredere în voi și în univers. Eu vă mulțumesc mult pentru vizionare și pentru toate aprecierile pe care mi le faceți în fiecare zi. Vă doresc succes în tot ceea ce întreprindeți, multă sănătate, multă înțelepciune și până data viitoare, numai bine!